Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face paste cu pui și smântână. Ne trebuie 300 de grame de paste pe care le-am fiert conform instrucțiunilor de pe ambalaj, un piept de pui tăiat fășii, 100 de grame de bacon tăiat în cuburi, 400 de ml de smântână dulce pentru gătit, o ceapă tocată, 4 căței de usturoi zdrobiți, 50 de grame de parmezan, sare, piper și 4 linguri cu ulei. Punem uleiul la încins într-o cratiță. După ce s-a încins, adăugăm pieptul de pui, și baconul. Și amestecăm. Le lăsăm să se rumenească, amestecând din când în când. După ce s-au rumenit bine, adăugăm ceapa. O lăsăm până se înmoaie, cam 5 minute, amestecând din când în când. Ceapa s-a înmuiat, așa că vom adăuga usturoiul. Îl lăsăm câteva secunde pentru a-și elibera aroma, amestecând în continuu. Acum adăugăm smântâna lichidă. Amestecăm și lăsăm cam 10 minute să fiarbă. Între timp adăugăm sare și piper. Punem sare și piper după gust. După cele 10 minute, adăugăm cam o lingură de parmezan. Amestecăm. Apoi punem pastele. Amestecăm bine și mai lăsăm să fiarbă cam 1 minut. După 1 minut stingem focul și pastele cu smântână și pui sunt gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult.
vă doresc o zi frumoasă!